Per clampare îmi face una. Trebuie, când oamenii lucru zi, bune, zidari, atunci cu asta o bradea arpa. Pe noastră. Eu luaie sămna și de ce ea luaie rubul o ștămechea. Și clopote am făcut la un mic. Este ce lucăvaciul mai lăscă. Lucăvaciul mai lăscă ce asta pucni praful. E șoldi în muleara brăia.